Deci nu mai știm nimica de el. Deci nu consuma. Ok, și nu s-o mai trebuiască nimic. Păi nu tace, la comandă, da. Maria, ține aici, te rog. Ceva noduri, asta nu mai scoate nici Dumnezeu. Vă salut, Dr. Paul Vargă. Suntem din nou de gardă pe Smurt și astăzi suntem solicitați de către un spital mai mic dintr-un orășel de lângă Cluj-Napoca să preluăm un pacient care a suferit un traumatism cranio-cerebral sever în urma consumului excesiv de alcool, a căzut, a dat cu capul și a intrat într-o comă profundă. Ne grăbeam să ajungem pentru că pacientul se afla într-un spital în care nu exista medic anestezist sau urgentist de gardă și trebuia stabilizat de urgență. O mare problemă pe care o avem în România este consumul de alcool, care este foarte mare. Și o mare parte din bolile pacienților care ajung la spital sunt cumva datorită direct sau indirect consumului de alcool, care nu ajută la nimic, inclusiv pe partea psihiatrică și mai ales în zonele rurale. Lucrând pe ambulanță de atâta timp, pot să vă zic din experiență, consumul de alcool este foarte ridicat în rândul românilor. Ca de fiecare dată, evaluăm pacientul, acesta era în spital și din cauza faptului că nu răspundea, era într-o comă profundă, trebuia să-i preluăm respirația pentru că nu avea reflexele de cale aeriană, adică dacă ar fi ajuns lichid în plămâni, el nu ar fi tușit, nu ar fi avut niciun reflex. Este important să protejăm acest lucru și să îl intubăm. Să avem și monitorul nostru pregătit. Și soția sau nu, cineva? Nu va veni nimeni. Nu știu dacă are aparținut, nu știu dacă aparținut. Deci nu mai știm nimica de el. Alte probleme de sănătate, internat? A fost internat la psihiatrie, a fost când avem noi deschis, dar altceva nu știu să vă spune, că nu am... Aveți o mască cu rezervor aici? Punem pe monitorul nostru bine ca să suntem obișnuiți, avem control. Hai că pregătim tiopental, alistenon, penta, Lamă de cât, sondă de cât? lamă de 4, sondă de 8. Pregătiți și masca cu rezervor, bine? Înainte de toate. Potasiu nu i-am spus, nu? Verificați abordul venos. Vreau să văd cu ce probleme de sănătate se mai știe pacientul, ce analize de sângeare, ce istoric medical, pentru că aveam acces la acest istoric. Nu era tocmai o intervenție din teren, era o intervenție din spital și atunci se modificau un pic aspectele. Și alte analize? Nu mai are, mă regret mult. Mă rog, așa pot să facem. În laboratorul de la 3 nu mai avem. Ok, deși n-ați apucat să-i faceți niște transaminaze, ceva. Bine. Și ăsta e EKG-ul lui de acum? Da, de la urmă. Și alte informații de acasă nu avem, așa e? Nu, atâta Dacă nu, s-o nimic. plângi de ceva... Nu, astăzi nimic. Îi facem înainte un EKG și la noi. Aparțimentoriu, chemat ambulanța. Da. Și ne-ați luat legătura cu ei, să vedeți un pic dacă s-a întâmplat ceva. Da, da, am vorbit cu ei și au căzut. Dar au zis că o consumat și ieri și astăzi. Ok, și nu s-o plânge de nimic astăzi, de durere în piept, de... Să nu fie, nu, bine, o băut, omul, dar poate a fost o sincopă cardiacă. Aici modificări pe EKG sunt. Da. Nu, eu aici aș fi luat și o troponină, să vedem. Dacă e ceva... Deci de ora 3 au venit aici, da? Da. Bine. O să mai trebuiască mie Da. Este foarte important să-ți pregătești pacientul și foarte important să știi cu ce probleme e. Pentru că dacă pacientul ăsta are probleme cardiace, modifică doza de anestezic pe care ar trebui să o primească. Dacă are probleme cu ficatul sau cu rinichii, modifică substanțele pe care le primește. E important la fel ca tensiunea arterială să fie menținută la un nivel acceptabil, adică să fie peste sistolica, adică prima valoare, de exemplu 120 cu 80, 120 ăla, valoarea aceea să fie peste 100 la acest pacient. E important, e foarte important. Și pentru asta îmi pregătesc
noradrenalină în cazul ăsta, care este o soră a adrenalinei, mult mai blândă și cu care se poate lucra mult mai bine, care ne ajută să ținem tensiunea arterială la o valoare acceptabilă, totul pentru o perfuzie, pentru ca sângele să ajungă la creier în condiții bune. E o fiolă de nora Da. pusă în... 40 sau un 50 de ani? Ai pus o linia asta acum? Da, da. Și asta e bună? Da, Implică. Nu, într-un ser de 500. Ne dați un ser de 500, vă rugăm. Bine, bine. Și de acolo tragi 50. 50 și apoi mișto. Și poți să pui pe asta, implică. Bine? Da, și trebuie și o bine acolo. Și pui și robine. Gratul. Da. Atât? Gratul, bujie. Da. Și atât ăla de intubație dificilă. Să avem și ai gel pregătit. Și un catejel aveți dumneavoastră aici? Catejel. Sau ceva lubrifiant. Gel. Aia unde dăm... Da, aici o să pun Da, lăsați-vă rog la oxigen până suntem pregătiți de muta bine? mai ușor așa. Mutarea pacientului se face în bloc, cu menținerea capului în ax, adică gâtul să nu se miște deloc, dacă este posibil sau cât mai puțin. Comanda se dă tot timpul de la capul pacientului, indiferent că acolo este un medic, asistent, infirmier, brancardier, student. Comanda se dă tot timpul de la cap. Gata? 2, 3 și... Meto, arnetin, nu primim nimica. Ce facem după, bine? Un pic, nu întoarcem, nu, la comandă doar. Un pic aici, era ceva. Nu se face. Întoarcem? Nu, hai, zic un pic. 2, 3 și... Bun, lăsăm jos 2, 3 și... Deci tiopentalului 500, da? În 20. În 20. Îmi ții tu capul în ax? Da. Și după aia, după ce punem, aragă și bulerul bine, un pic mai bine. Și îmi pregătesc și alte dispozitive în cazul în care nu pot să intubez pacientul. Se întâmplă rar acest lucru, mai ales dacă îți pregătești bine intubația, dar se poate întâmpla acest lucru. Deci niște dispozitive care să mă ajute să intubez sau altele în cazul în care nu pot să-l intubez, cum este masca laringeană sau iGel. Toate sunt dispozitive care se introduc în gură, care cumva te ajută să ventilezi pacientul. Să ventilezi, adică să-l faci să respire. Poți să-i dai xilina? Xilina toată. Și măgratul. Păi Fenta, 3 ml. Fenta. Tiopental. 15 ml. Și listenolul tot. Nu vreau sub nicio formă pacientul ăsta să tușească. Dacă tușește, crește presiunea din cap, agravează leziunile. V-am zis, oxigenul să fie bun, dioxidul de carbon să fie bun, să nu tușească, glicemia să fie bună, tensiunea arterială să fie bună. Toate aceste lucruri trebuie să le controlezi la tipul ăsta de pacient care s-a lovit la cap. În termeni medicali, traumatism craniocerebral sever. Intubația se va face cu menținerea capului în ax de către o colegă de-a mea. Va ține mâinile pe cap și pe gât, astfel încât să nu mă lase pe mine să-i mișc cu laringoscopul, acel instrument care va intra în gura pacientului pentru intubație. Asta e punctul critic din toată intervenția noastră. Am tendința naturală să încerc să-i fac hiperextensia capului, să dau cap pe spate, dar mi-aduc aminte în momentul în care pun mâna pe cap că nu am voie să fac acest lucru. Folosesc un
videolaringoscop pentru o vizualizare mai bună, aspir secrețiile din calea aeriană, însă nu-mi place imaginea pe care o am pe acest videolaringoscop și folosesc laringoscopul clasic, pentru că eu personal sunt mai comod și mai obișnuit cu acel laringoscop. Cine ești ăsta? Daniel, o să pic. Aici, da? Bine? Așa, e foarte bine. Poate? Foarte important să nu fii ca medic agitat și intempestiv în ceea ce faci, să introduci sonda aia din tubație acolo, de intră cumva, nu. Lucrurile trebuie făcute într-o manieră calmă și în urgență te grăbești, dar încet. Să trage 100%. Asta bine mai așa. Da, e bine. Da, e umflat, uite-l. Dă nora pe 10. Pe 50 până. 50. Cât era ce o dă pe asta, pe dumneavoastră? E aici, în spate. Maria, ține aici, te rog. Ține și asta să ascult prima oară. Bine. 40. Cât? 40. Bun. În momentul în care ai intubat pacientul, ai securizat calea aeriană și poți să stai liniștit din acest punct de vedere. La fel, cum v-am zis până acum, în algoritmul ABC, care se aplică oricărui pacient, calea aeriană este prima, A, airway. Și este foarte important să o stabilizăm, securizăm. Primul lucru care te omoară este faptul că nu poți să respiri. 20 de rate, nu știu, da? Câteva noduri. Asta nu mai scoate nici Dumnezeu. Aici, asta sigur, că nu țin. Nici pe asta. Ducem și pacientul la computer tomograf, mergem tot noi pentru că în cazul în care era nevoie trebuia dus la neurochirurgie, însă nu avea nicio sângerare în momentul acela și se vedea pe CT doar intervenția chirurgicală pentru același lucru, pentru un traumatism cranian cerebral sever din urmă cu 1 an de zile. A rămas internat pe secția de terapie intensivă pentru a se decide care sunt următoarele lucruri ce trebuie făcute pentru acesta. Sper că ați învățat ceva util și din clipul de astăzi. Scopul acestuia a fost să vedeți că situația nu este atât de roz. Într-adevăr, cu cât te îndepărtezi mai mult de orașele mari, cu atât șansele să găsești un urgentist sau chiar un anestezist scad tot mai mult, pentru că suntem o specialitate deficitară. Și ca de fiecare dată, dacă v-a plăcut clipul ăsta, like, share și subscribe și noi ne revedem data viitoare cu alte informații, cu alte clipuri de calitate. Vă salut!